Acțiunea Boeing este minunată pentru tranzacționare. Analiză tehnică BA. Salut și bine v-am găsit! Astăzi, în cadrul videoclipului, voi face o analiză grafică Boeing în prima parte și vă voi prezenta o tranzacție fenomenală în cea de-a doua parte a videoclipului, în cadrul secțiunii Strategia de tranzacționare, având un money management al tranzacției în concordanță cu psihologia investitorilor și implicit cu principiile teoriei rafinate a valorilor lui Elliott. Cred că știm cu toții ce este Boeing, de ce este acest hype Boeing în ultima vreme. Se pare că, deși a confirmat o comandă a problematicului 737 MAX, compania nu face profit, însă nu despre asta voi vorbi acum, cum am promis și în clipul anterior, cel cu Tesla. Sper că v-ați revenit din șoc. Ci despre analiza grafică Boeing, nu despre tranzacționare Fibonacci, că a ajuns acțiunea la 50% Fibonacci a căderii de la 445, nu are nicio importanță. Sunt corecții care se întorc și de la 80% retragere Fibonacci. Dacă vă plac acțiunile aeronautice, dacă faceți tranzacționare zilnică sau momentum trading, sau chiar analiză fundamentală Boeing și vedeți prostiile astea cu Fibonacci care nu au nicio noimă, sunt foarte multe exemple care nu funcționează pe acest raționament. Faceți dumneavoastră un research, nu luați de bune vorbele mele, însă mai mult o să vă explic în timpul analizei ce se poate întâmpla cu acțiunea Boeing. Nici fundamentalele unei acțiuni nu au uneori noimă, cel puțin nu în proporție de 100%. Am realizat o predicție acum ceva vreme când Boeing era la 150-160. Am previzionat urcarea la 234. Nu cred că stătea nemaipomenit compania Boeing, fundamental vorbind. Iarăși, ca disclaimer suplimentar, nu tranzacționați fonduri care nu sunt ale dumneavoastră, nu luați credite să faceți tranzacționare în marjă, vă veți prăji economiile și veți suferi. Mai ales la început, investiți la bursă doar dacă aveți câțiva ani de experiență măcar, dacă aveți un plan de tranzacționare, un money management eficient, nu vă aruncați cu capul înainte, căci veți pica singuri în plasă. Poate vă întrebați ce e cu fundalul acesta cu cele două balene, Lufthansa și Boeing, dacă ați urmărit videoclipul cum să tranzacționezi acțiuni Forex, mărfuri și criptomonede, link în colțul din dreapta sus, puteți vedea și predicția Lufthansa și a altor 30 de instrumente financiare. Dacă nu l-ați vizionat, o să faceți legătura când îl veți fi vizionat. Analiza grafică și recunoașterea patternurilor. Acțiunea Boeing a coborât într-un mod mai prăpăstios când piețele s-au prăbușit în martie 2020, dar coborârea ei a început timid în 2019, de la valoarea de 445,8 la 361,58 când a construit valul A cu portocaliu, pe urmă valul B, subdivizat în acel running flat ABC cu roșu, fiindcă valul B s-a dus sub nivelul de origine al valului A cu roșu. A urmat căderea valului C, portocaliu, începută în septembrie 2019 și culminând cu acel market crash în martie 2020, ce a tras și Boeing, bineînțeles. Odată cu finalizarea structurii de valuri ABC cu portocaliu, s-a finalizat și valul A cu negru, de grad superior, adică structura din care face parte. În continuare, de la cel minim de 89,07, prețul s-a cățărat la nivelul curent de $269,1, într-o structură de tip Double Tree, WXY, colorată în gri. Strategia de tranzacționare. Momentan nu știm dacă structura va rămâne sub forma actuală. În teorie mai poate construi încă două valuri, un val X și un val Z, sub forma asta și ținând cont și de acest aspect deosebit de important, aș avea o intrare sell pe care aș face în felul următor. Sell market de la $269,1 sau cât mai aproape, stop loss la nivelul de 347,64 și take profit la nivelul de 89,07. Iar când prețul va fi ajuns la nivelul de 234,2, stop loss-ul va fi fost adus la 0, break-even. Mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept la un nou videoclip mâine. Puteți participa la un sondaj și puteți alege ce acțiuni și alte asset-uri să fie analizate dacă vă înscrieți pe grupul Moraevo pe Facebook. Nu uitați, dați un like dacă v-a plăcut această analiză, un share să vadă și alte persoane interesate de tranzacționare și investiții. Nu uitați că aproximativ 89% din traderi pierd bani, deci puteți ajuta enorm și subscribe să fiți la curent cu alte investiții și oportunități de tranzacționare și să aveți cu adevărat un avantaj în piață. La revedere!